În primăvara lui 1873, Alexandru Ioan Cuza trăia deja departe de România la Heidelberg. Fostul domnitor, cândva simbolul unirii, purta acum povara reformelor și a exilului politic. După abdicarea forțată din 1866, Cuza rămăsese în memoria românilor ca un reformator neobosit. El abolise claca, secularizase averile mănăstirești și schimbase profund statul român modern. Dar aceste schimbări îi aduseseră și dușmani puternici, uniți împotriva lui în tăcere. La Heidelberg, boala l-a slăbit treptat, iar izolarea a devenit mai grea decât politica. În mai 1873, la doar 53 de ani, Cuza s-a stins în exil. Moartea lui a închis tragic destinul unui om care făcuse România să pară posibilă. Astăzi, Cuza rămâne domnitorul care a pus temelia statului modern, dincolo de propriul sfârșit.